Asta e borcanul gata făcut. Mesteci un pic în el. Noi punem cu pâlnia direct în sticlă. Că îl punem la frigider. O sită de plastic ca să nu aibă contact cu fierul. Și lingură de lemn sau de silicon? Lingură de lemn sau silicon. Pui din borcan. Și pe urmă amesteci. Amesteci. Mestec un pic să se vadă toată cantitatea ce-a rămas acum pe fund. Cam atâta cantitate a rămas, dar îi dai un jet de apă sau îl pui așa direct? Nu, că l-am spălat o dată. L-ai spălat o dată la 10 zile se spală, nu? Cam așa. Da. Acum îl împarte, că noi făceam un borcan cu toată cantitatea și până a doua zi se face. Las că mâine văd dacă se prinde sau nu. Da, uite, noi făceam un borcan din ăsta mare. Așa, îți pregătim și dacă îl vrei, ți-l adu mâine. Așa arată un chefir făcut de casă. Finalul care îl vedem aici. Consistență și gust. N-are nimic de a face cu ce cumpărăm. Îți place și ție, Carimintă, nu? Da. Poftă mare! Poftă bună!